salut pe toți și astăzi vom discuta împreună despre cel mai mic multiplu comun. Ce înseamnă, care este cel mai mic multiplu comun? Cel mai mic multiplu comun a două numere este cel mai mic număr care se divide cu fiecare număr dat. Vrem să vedem acest lucru în practică. De exemplu, numărul 4. Numărul 4, care este multiplu numărului 4. Ca să găsim multiplu numărului 4, trebuie să mulțim pe 4 cu șirul de numere naturale. De exemplu, 4 este egal. 4 ori 1 e 4, 4 ori 2 e 8, 4 ori 3 e 12, 4 ori 4, 16, 4 ori 5, 20, 4 ori 6, 24. Și să luăm și pe 6. 6 ori 1 e 6, 6 ori 2, 12, 6 ori 3, 18, 6 ori 4, 24. Și așa mai departe, noi putem să continuăm șirul. Să cercetăm acest șir și la 4 și la 6. Unde găsim multipli comuni aici? Îl găsim pe 12, îl găsim pe 24 și dacă vom continua șirul să mulțim, vor fi și alți multipli. Deci îl avem aici pe 12 și pe 24. Însă pe noi ne interesează care este cel mai mic multiplu comun. Cel mai mic multiplu comun este 12, pentru că înainte, mai mici, nu mai avem niciunul. Vreau să zic că cel mai mic multiplu comun se scrie abreviat ca cel mai mic multiplu comun al lui 4 și 6 este egal cu 12. Deci, ca să găsim multiplele comune, trebuie să descompunem fiecare număr în factori primi. Să luăm, să rezolvăm împreună un exemplu. De exemplu, trebuie să găsim cel mai mic multiplu comun al lui 18 și 45. Deci trebuie să-l descompunem pe 18 și 45 în factori primi. Deci să luăm mai întâi pe 18. 18 este egal, putem să-l descompunem ca 3 ori 6 și este egal cu 3 și pe 6 îl descompunem ca 2 ori 3. Și pe 45 trebuie să-l descompunem și pe el. 45, asta e 9 ori 5 și este egal. Pe 9 îl descompunem ca 3 ori 3 și de mulțit cu 5. Deci, mai departe, când i-am descompus în factori primi, cum să găsim multiplu, cel mai mic multiplu comun? Deci, vom căuta mai întâi perechile care se repetă în factorii primi și la 18 și la 45. Deci avem 3 se repetă și într-o parte și în alta și încă o pereche de 3 se repetă și într-o parte și în alta. Deci vom scrie astfel că cel mai mic multiplu comun al lui 18 și 45 este egal cu, vom înmulți, fiindcă am găsit perechile, vom înmulți aceste numere. Dacă se repetă la 18 și la 45, prima pereche vom scrie un 3. E comun. La amândouă scriem un 3. De mulțit, încă o pereche aici avem, încă un 3, fiindcă e în comun, e un 3.
Și mai departe vom înmulți factorii care nu se repetă. Care factori nu se repetă? La 18 îl avem pe 2 și la 45 îl avem pe 5. Deci înmulțim cu 5 și înmulțim cu 2. Și este egal. 3 ori 3 e 9, 5 ori 2 e 10. 9 ori 10 e 90. Deci, răspuns, cel mai mic multiplu comun al lui 18 și 45 este egal cu 90. În așa fel se află cel mai mic multiplu comun. Deci aici eu am scris întâi ceea ce am găsit în comun. Puteți să scrieți și invers. Întâi să scrieți ceea ce nu se repetă. De exemplu, puteți să scrieți 5 ori 2 ori 3 ori 3. Nu e important, nu are nicio importanță pentru că la mulțire rezultatul nu se schimbă chiar dacă termenii sunt schimbați cu locuri. Dacă factorii ați schimbat cu locul, nu e nimic important. Rezultatul rămâne același. Deci să recapitulăm ce este cel mai mic multiplu comun. Vreau să zic că pentru a afla cel mai mic multiplu comun trebuie fiecare număr să-l descompunem în factori primi, apoi să căutăm ce au comun, le mulțim între ele și înmulțim și cu factorii care nu sunt comuni. Astfel găsim cel mai mic multiplu comun. Am avut o plăcere să vă explic acest lucru și vă doresc o zi frumoasă în continuare. La revedere!